În urmă cu 6 secole, undeva lângă fosta cetate a Timișoarei, a prins contur pe ecranul istoriei mica așezare cu numele Medveș, actual satul Urseni. Localitatea este atestată documentar la 1403. Cu toate că prima atestare documentară a satului provine din Evul Mediu, urme de locuire sunt mult mai vechi, sunt dovedite de descoperiri recente în hotarul satului. Astfel au fost descoperite obiecte ceramice aparținând epocii Eneoliticului și Bronzului târziu. Pe harta lui Mersi, din 1723, figurează sub denumirea de Metec. În anul 1761 se chema deja Medveș, nume maghiar care s-a păstrat până târziu, în ciuda faptului că localitatea a fost majoritar românească. În 1890 făcea parte din Comitatul Timiș, districtul Timișoara, și era reședință de comună. În perioada comunistă s-a stabilit Urseni ca nume oficial al așezării. Trebuie spus că Urseniul a fost prima comună electrificată din județul Timiș, acest lucru întâmplându-se în anul 1946. De mult, hotarul satului era acoperit de păduri, râuri și văi. Timișul se despărțea în mai multe brațe, care inundau primăvara partea de sud a pământurilor de azi ale satului. În acele timpuri, pe la mijlocul străzii a patra, exista un dâmp de pământ ferit de ape, unde se opreau pentru un noptat 4 bătrâni veniți din satul Șoșdea cu urși. Trebuiau să fie dimineața de vreme la Timișoara, când se deschideau porțile cetății. Acolo, în schimbul unor bănuți, îi puneau pe urși să joace. De la peregrinarea ursarilor pe aceste locuri, în drumul lor din Șoșdea spre Timișoara, a rămas numele de Medveș, nume care în limba maghiară vine de la medve, care înseamnă urs. Mica oază de liniște de la marginea urbei ne oferă peisaje, tradiții și obiceiuri bine păstrate, perfecte pentru o relaxare de weekend. Punctul forte al așezării îl reprezintă poziționarea pe malul drept al râului Timiș, principal punct de atracție, în special în anotimpul călduros. Teritoriul Urseniului se află în bazinul hidrografic al râului Timiș. De asemenea, lunga Timișului ne oferă peisaje, floră și faună din cele mai diverse. Pe la noi puteți întâlni fazani, șoimi de câmpie, vulpi, mistreți, căprioare, popândăi, arici, iepuri, cocori, rațe și gâște sălbatice, precum și o minunată expoziție naturală de vegetație. Locuitorii sunt caracterizați de seriozitatea cu care își muncesc pământul și își păstrează tradițiile. Satul are 2 biserici, una ortodoxă și una romano-catolică, dar mai are și o școală cu ciclurile gimnazial și primar. Un alt atu îl reprezintă învecinarea cu cele 2 păduri, cea a Unipului și cea a Girocului. Tot de la Urseni se alimentează cu apă întregul oraș Timișoara. Fântânile de apă, cum le numesc localnicii, se află situate pe teritoriul localității. Dacă doriți un weekend relaxat sau o ieșire în natură, o evadare din urban, la doar 3 km de Timișoara, vă așteaptă locul potrivit, un mic colț de paradis. Imaginile prezentate vorbesc de la sine.